Îngerașilor și bine v-am găsit la un episod. Astăzi o să facem un videoclip 24 de ore în culoarea. Ghiciți acolo repede comentarii până să vorbesc cu voi. Scuzați-mă că am postat de mult timp, dar am avut treburi, n-am râd. Mai ales acum că a venit și Paștele în Brookhaven. Ok. Și vreau să vă zic că azi o să facem 24 de ore în culoarea. O să zic acum după ce mă îmbrac. Ok, cred că ați ghicit. O să facem 24 de ore în culoarea mov. Bun, mov. Acum trebuie să ne luăm aici ceva, să vedem așa. Trebuie să punem aici mobizenul. Așa. Și așa. Să ne îmbrăcăm aici, cred că să ne luăm acești pantalonași. Adică nu, scuzați-mă, am crezut că... Da, o să mă încurc așa din greșeală. Ăsta este albastru, nu avem nevoie de albastru. Mov, avem nevoie de mov aici. E mov, deci se pune că e mov. Bun, așa, ce să mai punem noi mov ăsta? Nu că e roz. Ia așa, spre o roz, știți. Bun, ne revedem la îmbrăcate la... Da, ne revedem îmbrăcat. Bun, eu sunt gata. Deja acum trebuie să mergem la păr, să ne alegem un păr mov. Ia uite, aștept să perie, dar nu vreau așa, eu vreau să ne alegem părul acesta. O să fac și o parte când o să ne îmbrăcăm în Cosmin și Angelica, dacă îi cunoașteți. Bun, eu vreau ca să ne facem părul așa, să mergem acolo, să ne facem mov. Bun. Ala bala portocala. Cine mi-a făcut banana? Trebuie să facem movul ăsta. Așa. Și ne punem accesorii. Așa, bun. Ne vedem cu accesorii. Cred că vine poliția după noi. Bun, am sosit aici pentru că cred că mă urmără poliția. Ok, să ne vedem. Bun, că eu sunt cam așa, că n-am avut ce să-mi pun mult și mi-am pus acesta. Acum ne revedem la mall. 3, 2, 1 și... Bun. Dar nu, că nu s-a încheiat aici de clipul. Acum trebuie să mergem să ne luăm și mașină și casă, să mâncăm mov, să bem mov, gen. Bine, ce putem să bem mov, când avem ce să mâncăm mov. Vedem. Ne vedem în casă la noi. Bun, i-am ajuns și am văzut casa mea că e plină de mov, deci... E plin de mov și în baie și peste tot. Am făcut-o toată mov. Și acum trebuie să mâncăm ceva mov sau să bem ceva. Ok, să ne uităm pe aici. Uite că am văzut că pe aici este... uite asta să bem. Cred că asta este. Foarte bună. Așa și... Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul și de like. Cu voi a fost Andreea și dacă mai vreți să fac cu 24 de ore în două culoare, să dați acolo un mare like, să scrieți în comentarii cu ce culoare să mai fac. Pa!